mulțumim pentru prezență în această dimineață de sâmbătă alături de noi. Să luați parte la prezentarea unui proiect, un proiect care se desfășoară la nivel mondial, un proiect internațional, este în expansiune acum în Europa. Avem alături de noi invitat din Spania pe doamna Jacqueline Rodera Diamant, care desfășoară această afacere de 3 ani și jumătate. Dumnezeu nu face parte din echipa noastră, din linia noastră de conducere, dar face parte din echipa care ne sprijină să dezvoltăm acest proiect în România. A venit în România după ce a fost plecat o perioadă de timp în Maroc unde deschide o piață și sprijină și pe cei din Maroc, așa cum o să vedeți că ne sprijină și pe noi. Proiectul este foarte interesant. V-am rugat foarte mult să închideți telefoanele mobile sau să le dați în modul să le mutați în silențios. Invităm alături de noi pe doamna Jacqueline Rodera. Eu o să traduc întrucât prezentarea o să facă în limba spaniolă. Buenos días. Gracias por estar una mañana de un sábado. Vă mulțumim că în această dimineață de sâmbătă sunteți alături de noi. Y daros la oportunidad și v-ați acordat ocazia de escuchar este proyecto să ascultați acest proiect. Yo estoy agradecida a Silvio y a Roxana. Le mulțumesc lui Silviu și Roxanei de darme la oportunidad de estar aquí con el equipo. Pentru că mi-au oferit posibilitatea să fiu aici alături de echipă. Y os voy a explicar antes de presentar el proyecto un poquito de mí. O să vă vorbesc înainte de a vă prezenta proiectul câteva cuvinte despre mine, nu e de la mult Como bien ha dicho Rosana, yo me llamo Jacqueline Rodera, Jackie para los amigos. După cum a spus Rosana, numele meu este Jacqueline Rodera, Jackie pentru prieteni. Y a mí me presentaron este proyecto hace 4 años y medio. Acest proiect mi-a fost prezentat acum 4 ani și jumătate. Uno de mis mejores amigos, que es como un hermano. Unul dintre cei mai buni prieteni ai mei, care este ca și fratele meu, Jacobo Marin. Y él, cuando me presentó el proyecto, no entendí nada. Mi-a prezentat proiectul, nu am înțeles nimic. Pero como seguimos nuestra amistad, porque la amistad siempre sigue. Dar cum am continuat prietenia noastră, pentru că prietenia continuă. 2 años después, yo vi după 2 ani am văzut una evolución o evoluție a lui foarte mare a nivel de este proyecto, din punct de vedere al acestui proiect y también como en calidad de vida. Și de asemenea într-o viață de calitate. Entonces es cuando yo en la búsqueda de algo más, așa cum eu eram în căutarea ceva, porque toda mi vida he tenido buenos trabajos, toată viața mea am avut slujbe bune, buenos sueldos, salarii bune, trabajado en multinacionales, am lucrat în companii multinaționale, en compañías privadas, în companii private, en el sector de la informática, în sectorul informaticii, del turismo, în turism, de la salud y el bienestar, în domeniul sănătății și bunăstării, en el sector también del marketing, în sectorul marketingului. Y entonces llegó un momento, și atunci vine un moment, que también tuve 2 empresas, am avut de asemenea 2 firme, am fost patronă, tradicionales. Pero no era ni una cosa ni otra la que me satisfacía. Dar nimic din ceea ce am făcut până atunci nu mi-a oferit satisfacție. Y entonces, siguiendo buscando, pues al final yo quería tener un tipo de negocio eu îmi doream de fapt să am un tip de afacere que me diera libertad. Care să-mi dea libertate. Entonces, cuando empiezo a pensar en una franquicia, atunci am început să mă gândesc la o franciză. Hace 2 años, o 3 años, perdón, 3 años. 3 ani. Pues digo, voy a investigar franquicia y encuentro una. Am început să investighez francizele și am găsit una que quería abrir allí en la Costa del Sol en España. Pe care vreau să o deschid în Costa del Sol în Spania. Y cuando me entero que son 150.000 euros, când am văzut că de fapt mă costă 550.000 de euro, pues pienso, creo que fuera de presupuesto. Că asta nu trebuie luat în calcul, e mai mult decât am presupus. Entonces encontré otra franquicia, am găsit altă franciză, que era más económica, care era mai ieftină, pero al final ya no era el dinero, dar într-un final lo que me bloqueaba, pentru că mă blocam, sino que yo me volvía a ver otra vez
como en el sistema de trabajar con una nómina. Me volví a ver encerrada entre cuatro paredes, să lucrez undeva închis între haciendo patru pereți, más horas que să como muncesc empleada, mai mult decât atunci când eram angajat, más responsabilidad să am o responsabilitate mai mare y otra vez sin libertad de movimiento. și din nou nu mai aveam libertate de mișcare. Entonces decidí al final no invertir en esta Și franquicia într-un final am hotărât să nu investesc în această franciză y realizo și să realizez que lo que me proponía mi amigo că ceea ce propusese prietenul meu era exactamente lo que estaba buscando, era exact același lucru pe care eu îl căutam, pero con libertad, dar cu libertate, sin inversión fără investiție y sin estar ubicada a nivel local. și fără să fiu bătută în cuie la nivel local. Entonces es cuando ya le veo su éxito, que está con un avión para arriba, para Atunci când am abajo, văzut succesul lui, că el călătorea dintr-o parte într-alta, vestido de ejecutivo, que antes era îmbrăcat ca un om de afaceri, porque su profesión es médico integral de medicina natural. profesia lui este de medic naturist. Entonces cuando él estaba encerrado en su gabinete, ¿no? Atunci când el era închis, de fapt, la cabinetul lui, Entonces es cuando yo vi el cambio tan grande și am văzut schimbarea așa de mare pe care se petrecuse la el, que le dije, explícame bien esto, quiero saber más. i-am spus, te rog frumos să-mi explici mai bine asta, vreau să știu mai multe lucruri. Entonces él empezó el proyecto hace 4 años y medio, El a început proiectul acum 4 ani și jumătate, pero yo realmente he empezado hace 2 dar eu, într-adevăr, am început să-l fac de 2 y enfocada 100% și să fiu concentrată 100% hace 8 meses. de 8 luni. Entonces, gracias al equipo internacional que os explicaré, yo estoy aquí hoy. Mulțumită echipei internaționale, o să vă povestesc mai târziu ce se întâmplă cu această echipă, sunt aici astăzi Y entonces os vamos a presentar un proyecto del siglo XXI. și o să vă prezint un proiect al secolului 21. El siglo XX, como todos sabemos, ya terminó După cum știți, secolul 20 tocmai s-a încheiat y nos tenemos que adaptar a los cambios și trebuie să ne adaptăm și noi schimbărilor y a la evolución și evoluției, de la economía y del mundo. evoluției care se petrece la nivel mondial în ceea ce privește Y economia. esto es una nueva forma de generar economía Aceasta este o formă nouă de a genera venituri, diferente a la tradicional. diferită de cea tradițională. Por eso os pido que abran la mente y el corazón. Vă rog frumos să vă deschideți mintea și inima. Entonces, bueno, a ver, pasa mejor. El momento histórico actual, todo el mundo lo conocemos, Toată lumea știm care este momentul istoric în care trăim, donde tenemos las personas que cada vez hay menos trabajo, unde există din ce în ce mai puține persoane care au un loc de muncă, hay paro, există șomaj, las personas que tienen trabajo oamenii care au totuși un loc de no tienen muncă, nada asegurado nu au nimic asigurat, y la inflación sube, inflația crește, los sueldos bajan, salariile scad, no podemos contar para la jubilación, en España, no sé aquí, pero en España se anunció el año pasado que para el año 2020 nu putem să ne punem speranța în pensionare. Nu știu aici cum este, dar în Spania s-a anunțat că pentru anul 2020 que las personas de nuestra generación persoanele care fac parte din generația noastră no tendremos derecho a una pensión económica, nu vom avea dreptul la o pensie, porque las arcas del gobierno estarán vacías. pentru că bugetul este sărăcit. Entonces, lo que tenemos que hacer es que en nuestra vida activa ahora Ceea ce trebuie să facem este ca viața noastră activă creamos fuentes de să ne ingresos, creeze varias fuentes de ingresos, diferite tipuri de venituri para prever nuestro ca să prevenim pensión. pensionarea. Nosotros Ne ajutăm mismos. atunci când o să fim la pensie. Entonces, hoy en día, ¿qué opciones tenemos? Ce opțiuni avem astăzi? Ah, no, la pregunta, primera persona. Entonces, la manera de, o sea, si nosotros, la mayoría de las personas tienen tiempo y no tienen dinero, Majoritatea oamenilor au timp, dar nu au bani. o al revés, Sau invers. tienen mucho dinero y no Au tienen tiempo. foarte mult timp, dar nu au foarte mulți bani, dar nu au timp. Para tener una calidad de vida, Ca să avem o viață de calitate, lo bueno es tener el equilibrio cel mai entre bine tiempo este să existe y un dinero. echilibru între timp și bani.
Entonces la pregunta que nos hacemos es ¿cómo nos sentiríamos Atunci, întrebarea pe care ne-o punem ar fi cum ne-am simțit si el tiempo y el dacă dinero timpul și banii no fueran un obstáculo en n-ar fi nuestra un vida? obstacol în viața noastră. ¿Nos lo hemos pensado a preguntar alguna vez? Porque las personas están diseñadas Oamenii sunt proiectați para tener ilusiones, ca să para aibă tener iluzii, sueños, ca să aibă vise. porque una persona, un ser humano sin ilusiones, Un om fără no hacemos iluzii nada aquí. nu are ce căuta. Entonces, la mayoría de las personas, Majoritatea oamenilor, los sueños los han bajado al nivel de los ingresos. majoritatea oamenilor și-au coborât visurile la nivelul banilor, la nivelul veniturilor. Porque si ni siquiera llegan a final de mes, Pentru că ei nici măcar nu știu dacă pot ajunge undeva la sfârșitul lunii, que al día 20 del mes hacen maratón con la tarjeta Visa, pe la ora 2, cam prin ziua 20 a lunii deja fac un maraton cu cartul de credit în mână. dicen, pon los pies en el suelo que vas a soñar, no puedes soñar. Și atunci cum să coboare cu picioarele pe pământ și să viseze? Nu pot să viseze. Pero si nosotros soñáramos Dacă am visa y pensáramos que hace años qué hubiéramos hecho con nuestra vida si hubiéramos tenido tiempo y dinero, și ne-am gândit cum ar fi fost viața noastră dacă am fi avut cómo timp și bani, sería nuestra vida, cum ar fi viața noastră acum, qué hubiéramos hecho ce am fi făcut o acum, qué nos gustaría hacer. ce ne-ar plăcea să facem. Tener una mejor casa, Să avem o casă mai bună, ayudar a nuestra să ajutăm familia, familia, nuestros hijos irían a mejores colegios, copiii noștri ar fi mers la școli mai bune, tendríamos calidad de vida, am fi avut o viață de calitate, otra vida diferente. ar fi fost cu totul diferit. Entonces, ¿qué opciones tenemos hoy en día Atunci ce opțiune avem astăzi? para generar ingresos? Ca să ne generăm venituri. Tenemos la que conocemos la mayoría de la población, que cambiamos tiempo por dinero, Avem acel lucru pe care îl cunoaștem cu toții, schimbăm timpul pe bani, con una nómina, cu un schimb unei plăți, un salario un salariu. estable. La otra opción que tenemos es ser autónomo, Altă opțiune pe care o avem e să fim independenți. como como un dentista, un médico, Sunt un liberii abogado, profesioniști, medici, avocații, o también un transportista, un transportator, pero ellos al final se creen independientes, pero no son independientes. dar Porque ei se cred doar independenți se și nu sunt convierten independenți deoarece se transformă en autoempleados. în autoangajați. Entonces, tampoco tienen calidad de vida, Deci nici ei nu au de fapt o viață de calitate. porque tienen más trabajo, Pentru că lucrează mult porque lo hacen todo ellos, și fac multe lucruri ei înșiși, pero no tienen tiempo. dar nu au timp. Entonces, la otra opción para generar ingresos Altă opțiune ca să ne putem son genera los venituri empresarios. sunt oamenii de afaceri. Los empresarios crean un sistema que Oamenii trabaja de para afaceri ellos. creează un sistem care să lucreze pentru ei. Y los empresarios son estas personas que tienen 50-100 personas trabajando para ellos, Oamenii de afaceri sunt de fapt cei care au 50-100 de persoane care să lucreze pentru ei. pero para llegar a crear ese tipo de empresas necesitamos 30-40 años. Poți să ajungi să ai o astfel de firmă, îți trebuie cam 30-40 de ani. Si no lo hemos hecho ahora, ya es difícil que lo hagamos. Dacă nu am făcut-o până acum, o să ne fie greu să o facem. Otra opción es las inversiones. Altă opțiune ar fi investițiile. Pero para ser inversionista tenemos que tener una gran Dar ca să fortuna. fii investitor trebuie să ai o avere. Y una gran fortuna que también hay mucho riesgo. Dacă ai o afacere mare, o avere mare și investești, poți să ai și riscuri mari. Y una opción que es la que vamos a explicaros hoy, Și una din opțiunile pe care o să vă explicăm astăzi, que sí es más factible, care este mai que accesibilă tiene tendencia, și care este într-o tendință, son las franquicias. sunt franșizele. Pero las franquicias, Dar franșizele, como por ejemplo un McDonald's, es un cum ar ejemplo fi, de muy exemplu, fácil, McDonald's, care este un exemplu pe care cunoaște toată lumea, funciona muy bien a nivel mundial, funcționează foarte bine la nivel pero mondial, también necesita una fuerte inversión, dar ai nevoie de o investiție puternică, entre 700.000 euros y 1.000.000 de euros. cam între 350.000 și 1.000.000 de euro. Entonces también es una opción que para nosotros se queda fuera. Atunci și asta pentru noi ar fi o opțiune care nu putem să luăm în Entonces, calcul. la opción del siglo XXI que Atunci, proponemos opțiunea secolului 21 pe care noi o propunem es un tipo de franquicia que se este llama, un tip de franciză care se Las redes. numește rețele. ¿qué son las redes? Ce sunt rețelele? Todo el mundo conoce Toată lumea las cunoaște redes sociales como Facebook, rețelele Twitter, sociale, cum ar fi Internet, Facebook, Twitter, Google. internetul, Google.
Nosotros estamos actualmente en la era de la información y del conocimiento. Astăzi suntem în era informației și a cunoștințelor. No podemos pretender que lo que funcionaba en el siglo XX Nu putem să avem pretenția că ceea ce a funcționat în secolul 20 siga funcionando en o el să siglo continue să XXI. funcționeze și în secolul 21. Por eso tenemos que readaptarnos. Din acest motiv trebuie să ne readaptăm. Y las redes es una mega tendencia económica Și rețelele reprezintă o mega tendință economică a nivel mundial. la nivel mondial. Entonces, además de las redes sociales, también existen las redes de mercado. Pe lângă rețelele sociale există și rețelele de distribuție. ¿Qué son las redes de mercado? Ce sunt rețelele de distribuție? Es un sistema de distribución Reprezintă un sistem de distribuție en tendencia. care se află acum într-o tendință. El sistema de distribución tradicional que todo el mundo conocemos Toată lumea știm cum se desfășoară sistemul tradițional de comercializare, era el que existía en el siglo XX, care exista și în secolul en la era 20, industrial, în era industrială, pero que ya se acabó. dar era industrială s-a terminat. Porque hoy en día las fábricas están en China, en Pentru că Pakistán, fabricii en acum India. sunt în China, în Pakistan, în India. Por eso tenemos que adaptarnos a las tendencias que hay en Europa para Din acest motiv poder trebuie să ne sobrevivir. adaptăm tendințelor care există în Europa ca să putem supraviețui. Entonces tenemos un producto que se fabrica en una fábrica, Avem un produs care este fabricat de un fabricant, va un mayorista, care merge la un Mayorista. depozit, la un alt depozit, una tienda, ajunge într-un magazin, hasta consumidor final. până la consumatorul final. En el mejor de los casos, În cele mai multe cazuri, el consumidor final paga 100% del producto, consumatorul final plătește 100% prețul produsului con la publicidad incluida. și este inclusă de asemenea și publicitatea. Veamos o no veamos la publicidad, está Vrem sau incluida. nu vrem, publicitatea este inclusă în prețul final al produsului. Digo que en el mejor de los casos porque un ejemplo muy sencillo De exemplu, în cele mai multe cazuri, cel mai simplu exemplu es que vamos a un cine, este atunci când mergem la un film, la un cinematograf y compramos una botellita de agua și cumpărăm o sticluță de apă y cuesta 1,80 € o 2 euros. care costă 1,50 €, 2 euro. Pero si vamos a comprarlo a la tienda, Dar dacă am fi mers să o cumpărăm de la un magazin, cuesta 30 céntimos. am fi dat pe ea 30 de cenți. Ahí hay un porcentaje de un 500-700% Este un procentaj de incremento en un el precio. adaos de 500% peste prețul produsului. Entonces, en la comercialización del siglo XXI, În comerțul care se desfășoară în secolul seguimos 21, teniendo una fábrica continuăm să avem o fabrică que se queda con un care 36% rămâne cu 36% din prețul produsului para su fabricación y sus gastos ca să-și acopere costurile de fabricație și administrative y va directo al consumidor și final, merge direct la consumatorul final, donde paga exactamente el 100% del producto. unde este plătit 100% prețul produsului. Al eliminar toda la cadena de intermediarios Se elimină tot lanțul de intermediari y la publicidad, și publicitatea eso supone un 64%. și asta, lanțul de intermediari se presupune a fi cam 64% din prețul produsului. Ese 64% que se elimina arriba, Cei 64% care se elimină de sus aquí es repartido sunt repartizați entre consumidores o recomendadores între consumatorii sau persoanele care recomandă de ese producto. produsul acesta. Entonces, nosotros, las personas, Atunci noi, oamenii, por naturaleza, prin natura noastră, nos pasamos la vida recomendando. ne petrecem viața recomandând. Recomendamos una película de cine, Recomandăm un film la cinematograf, una zapatería, o cizmărie, Una un magazin de peluquería, pantofi, un coafor, restaurante. un restaurant. pero hablamos muy bien de la película de Spielberg. Vorbim, de exemplu, foarte bine despre película lui Spielberg. Todo el mundo salimos, hablamos bien, todo el mundo va al cine. Toată lumea merge la cinematograf. Que nosotros hemos hablado muy bien. Am vorbit foarte bine despre acest film. Pero Spielberg Dar Spielberg no nos da ninguna comisión nu ne va da niciun comision, porque hemos hablado bien de pentru su că am película. vorbit bine filmul lui. En este sistema de comercialización, În acest sistem de comercializare, por hablar bien de algo, dacă vorbești bine despre ceva, o de un producto o de un proyecto, nu contează că este un produs sau un proiect, la compañía te paga hasta un 64%. compania te plătește cu până la 64%. Actualmente, Astăzi,
El 21% de los productos 21% din produse se comercializa a través de este sistema. se comercializează prin intermediul acestui sistem. De aquí a 10 años, Începând de acum până la 10 ani, el 70% de los productos 70% din produse se van a comercializar a través de este sistema. or să se comercializeze prin intermediul acestui sistem. Yo no sé en Rumanía, pero en España, Nu știu cum este în România, dar în Spania, las naranjas de Valencia portocalele de naranjas, Din Valencia. portocalele de Valencia se venden por internet. se vând pe internet. El agricultor Agricultorul lo puede vender más caro que antes poate să le vândă mai scump decât înainte y el consumidor final lo compra más barato. și consumatorul antes. final le cumpără mai ieftin decât înainte. Todo el mundo sale ganando. Și toată lumea câștigă. Y va directamente de agricultor a consumidor. Merg direct de la agricultor la consumator. El marisco en Galicia În Galicia, Marisco, también se vende a través de internet. și acolo se vând tot așa produse prin intermediul internetului. Esto es una mega tendencia económica Aceasta este o mega tendință economică, que con nosotros o sin nosotros care cu noi sau fără noi va cada vez a más. o să meargă mai departe. Porque ustedes qué creen, que internet va a más o va a menos. Ce credeți? Internetul o să meargă în sus sau în jos? Facebook va a más o va a menos. Facebook o să dea faliment sau Cada vez está cogiendo más sitio, más sitio, más sitio. câștigă mai mult loc pe zi ce Por eso tenemos que adaptarnos Din acest motiv trebuie să ne adaptăm a la evolución económica evoluției economice. si queremos Dacă vrem ir să adelante. mergem înainte. Si no, nos quedaremos estancados. Dacă nu, o să rămânem blocați. Eh, ¿Qué ofrecen, qué beneficios ofrecen las redes? Ce avantaje ne oferă rețele? Pues que tenemos una baja inversión o casi ninguna, Avem o investiție mică sau aproape niciuna, poco riesgo o ninguno, riscuri mici sau niciunul y alta rentabilidad. și o rentabilitate mărită. No tenemos que dejar lo que estábamos haciendo Nu trebuie să lăsăm acum ceea ce facem, porque es compatible pentru că este compatibil con nuestra profesión actual. cu profesia pe care o avem acum. Después, no tenemos que tener conocimientos previos Nu trebuie să știm ceva dinainte legat de cum se fac lucrurile astea, porque todos empezamos en esta industria desde cero. pentru că în această industrie toată lumea începe de la zero. Es de globalización mundial, de expansión mundial. Este într-o extindere mondială, No como yo, si quería abrir mi franquicia en Costa del Sol, hubiera așa sido. cum ar fi fost franciza mea în Costa del Sol, Local. care era numai local. Aquí es mundial. Aici este mondială. Y tiene una. ¿Cómo Posibilidad de ingreso. Ilimitado. Ingresos ilimitados. Y tiene posibilidad de ingresos Și avem ilimitados. posibilitatea obținerii unor venituri nelimitate. Es que aquí yo he visto un horizonte Aici económico am văzut că există un orizont economic que jamás hubiera visto pe care niciodată Con înainte el sistema n-aș fi putut tradițional. vedea cu sistemul tradițional, de generar ingresos. de care îmi genera venituri la un moment respectiv. ¿Qué dicen los expertos a Ce nivel spun mundial experții la nivel mondial sobre en cuanto a las redes? în legătură cu rețelele? Porque claro, esto no lo digo yo, Asta nu spun eu, ni mi vecina, nici vecina mea, ni Roxana. nici eu. Entonces, esto está escrito desde hace muchos años. Acest lucru a fost scris acum mult timp. Son libros escritos por gurús de las finanzas. Sunt cărți scrise de guru finanțelor mondiale. Entonces, tenemos aquí este libro que se llama Los Nuevos Profesionales. Avem aici cartea care se numește Noi Profesioniști, Este scrisă o de Charles King. Charles King, lo pueden buscar en internet Puteți să căutați y leer la și información. să citiți informațiile. Charles King es catedrático en económicas Charles King este consultant economic y él dice și spune că putem obține venituri imediate și un venit rezidual important pe termen lung. Este cel mai puternic și atractiv model de afaceri în economia de tip nou. Yo después explicaré qué son los ingresos O residuales. să vă explic imediat ce sunt acelea venituri reziduale. Luego tenemos otro libro que se llama Queremos que seas rico. Avem o altă carte care este foarte interesantă. Bueno, sí que el Să fii bogat. De ce vrem să fim bogați? Da. que un magnate multimillonario americano bien conocido Care este scrisă de un magnat american care este foarte cunoscut, se llama Donald Trump. se numește Donald Trump. Él se arruinó 2 veces, El a fost falimentar de 2 ori, pero 2 veces volvió a ser millonario. dar de 2 ori s-a reîntors și a devenit milionar. Y en una entrevista Și o ziaristă en la tele, la televizor una periodista le preguntó, l-a întrebat
señor Trump, si usted volviese a arruinarse, Domnule Trump, dacă ați deveni falit din nou, ¿qué negocio haría? ce afacere ați face? Y él contestó, Și el a spus, dacă ar trebui să o iau de la început în loc să construiesc o afacere proprie, aș începe un proiect de tip marketing de rețea. Marketingul de rețea este afacerea perfectă. entonces la periodista Și atunci ziarista se rió de él. a râs de el. Dice, señor Trump, Domnule Trump, ¿cómo puede decir eso? cum puteți să spuneți asta? Y él contestó, Și el a răspuns, señorita, domnișoară, porque usted piensa como piensa, pentru că dumneata gândești așa cum gândești, está donde está. ești acolo unde ești. Y porque yo pienso como pienso, Și pentru că eu gândesc așa cum gândesc, soy el millonario que soy sunt milionarul care sunt y voy a seguir siéndolo. și o să continui să fiu. Porque la diferencia Pentru că diferența entre un pobre y un rico între un bogat și un sărac es una manera de pensar. este modul în care aceștia gândesc. Entonces, tenemos otro, el gurú Atunci de la avem economía, alt guru al economiei, que aunque lo veamos ahí muy jovencito, en la foto, care acolo în fotografie era tânăr. El Oi. când s-a apucat să scrie era tânăr. ya es más viejo, es viejo, Astăzi este bătrân. porque estos libros están escritos hace tiempo. Cartea asta a fost scrisă acum mulți Se ani. llama Paul Zahnpilzer Se numește Paul Zeinpilzer y él fue asesor de dos Și a fost presidentes de los Estados Unidos a doi consilier pe probleme economice a doi președinți ale Statelor Unite ale Americii. y también fue vicepresidente Și a fost vicepreședinte del Banco Citibank. al băncii Citibank. A sus 25 años de edad La vârsta de 25 de ani tenía su primer $1.000.000. avea primul $1.000.000. Él también, como experto, El, ca și expert, él escribió en su libro que a scris în cartea sa că marketingul de rețea sau network marketingul se poziționează pentru a fi următorul mare câștigător din punct de vedere economic. pues a mí esto me da mucha seguridad de que estoy en la tendencia correcta. Chestia asta mie îmi dă securitate, îmi dă siguranță și mă gândesc că sunt acolo unde trebuie să fiu, în tendința corectă. Entonces, los ingresos residuales Veniturile reziduale, que explicábamos que hablábamos antes, despre care am vorbit mai târziu, primero os voy a explicar los ingresos que hemos conocido toda la vida, o să vă spun câteva cuvinte despre veniturile pe care le cunoaște toată lumea, que son los ingresos lineales, care se numesc venituri lineare. donde nos pasamos la Ne vida petrecem viața cambiando tiempo y salud schimbând timp și sănătate por dinero. pe bani. Trabajamos unas 8 horas más o menos, Muncim cam 8 ore, mai mult sau mai puțin, queremos ganar más, și dacă vrem să câștigăm mai mult, trabajamos 10-12 horas, muncim 10-12 ore. queremos ganar más, Și dacă vrem să câștigăm și mai mult, trabajamos sábados y domingos. muncim și sâmbătă și duminica. Pero hay un límite, Dar există o limită, porque el día tiene 24 horas. pentru că ziua nu are decât 24 de ore. Nunca vamos a poder ganar más que nuestro jefe Nu putem niciodată să empresa. câștigăm mai mult decât șeful, decât firma y no tenemos calidad de vida. și bineînțeles că nu putem să avem o viață de calitate. Nuestra vida está controlada por el jefe o la empresa, Viața o să fie controlată de șef sau de firmă, tenemos un ingreso limitado, avem un venit limitat, tenemos un horario fijo un orar fix y trabajamos de 8 a 12 horas și muncim între 8 și 12 ore pe zi, durante 30-45 între años 30 și 45 de ani, para obtener Ca să una obținem triste pensión o pensie tristă, donde estamos bajo niveles de pobreza. unde o să fim sub nivelul de sărăcie. Porque el 95% de la población jubilada Pentru că 95% din oamenii care sunt pensionari están bajo niveles de pobreza. sunt aproape de sărăcie. Es muy triste que después de toda una vida de trabajo, Este trist că după ce ai muncit o viață întreagă, cuando estamos más cansados atunci când suntem Menos energia. obosiți, avem mai puțină energie y a veces enfermos, și bineînțeles că o parte sunt și bolnavi, es cuando menos ingresos tenemos. atunci avem și veniturile cele mai mici. Por eso, aquí en el nuevo sistema Tocmai de aceea aici, cu acest nou sistem, tenemos una oportunidad vedem că avem o oportunitate de crear un ingreso ca que să ne nunca creăm niște venituri antes pe care, la care habíamos niciodată înainte, de care niciodată înainte nu am fi auzit. ¿Qué son los ingresos residuales? Ce sunt veniturile reziduale? Pues son los ingresos que ganan los cantantes, Sunt veniturile pe care le câștigă cântăreții, Escritores. scriitorii, inventores. inventatorii. Un ejemplo muy sencillo que todo el mundo Un exemplu pe care toată lumea îl cunoaște. sabemos que Elvis Presley De exemplu, Elvis Presley está muerto hace 34 a años. murit acum 34 de ani. Sin embargo, su hija